Dacă nu fug, plâng. Neața la toți. Chiar e liniște. Hei, fraierilor! Arde iubire! Nu, în orașul meu, nu! Înapoi aici, golan de import! Hei, ușură cu ei, șerifule! Și eu eram de import. Ce? Nici gând. Ba da, gând. Totul a început când într-o zi... Hei, amice, îți va prinde bine o remorcare. Da, dar e foarte departe. Dă-i bătaie! Nici o remorcare nu-i departe pentru un buc și remorcherul. Băi, trebuie să-mi schimb sloganul. Păi, am ajuns. Tomo arigato, dom bucșa remorcheru. Și doi și baște și ție. Wow! This is Tokyo, where we pump that gas. Dar ce Dumnezeu? Bună, fetițele! Cosutana! Doriftă de sobăda! Ce face? Te provoacă la o cursă cu derapaje. Cursa e la miezul nopții! Băi, par prietenoși. Bucșa-san, dacă vrei să câștigi, îți trebuie modificări! Modificări! Acum adică. Arăți bine, dar poți concura? Dacă pot. Cum e pot? Combaua, drăguță mașini, să fie o cursă onorabilă. Vă întreceți până în vârful turnului Tokyo. Primul care apucă steagul devine regele tuturor curselor. Dar cine pierde, ce pățește? Învinsul va pierde toate modificările, devenind stock. Dar abia am pus minunile astea. Pe locuri? Fiți gata! Trachiaro! Nu poți derapa, ești orabilă! Îți arăt eu! Tirați mai set! Arigato! Treci înapoi aici cu noi de import! Ferește! Faceți loc! Gogoș! Ador gogoșile! Bună mutare, dar nu te ajungi! Ninja, iare! O, nu! Ninja! Wow, ninja? Și ce-ai făcut? Păi cum, trebuie să știi, erai și tu acolo. Dragonul Fulger McQueen. Rezolv eu asta! Steel Dragon! Atacul dragonului învârtit. O, nu, e aproape de turn. Iute, după mine! Te urmez. Wow! Ia uite aici, terapet! Wow, ai grijă! Wow! Wow! Oh, nu, acum se termină drumul! Ah, nu pot opri! Atunci mergi! Mingea de foc a dragonului Fulger. Wow! Wow! Tunul! Victoria e a mea! Păi, hei, aici erai? De unde ai venit? Vin din Valea Radiatoarelor.
Nu mă poți înfrânge! Ba chiar pot! Ba nu! Ba da! Ba nu! Ba da, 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 ba da. Spune asta! Am câștigat! Nu! Eu sunt stor! 이렇게 우리는 영원한 친구란다 세상 그 어디든 함께면 문제없어 Și așa am ajuns Tokyo Buxer, rege al curselor. Cum? Bucșă, n-a fost așa. A, da? Spui tu? Modifică! Ia uite aici, sunt modificat! Da, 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 da. 세상